Urmăream cu atenție Peppa Pig și am observat câteva greșeli ciudate de animație. Hai să le verificăm. În episodul Capsula Timpului, când Suzy pune un disc muzical în capsulă, una dintre urechile ei se desprinde de cap. Și de asemenea, când Pedro ridică o monedă, una dintre urechile lui este mai lipită de cap decât cealaltă. Iar când părinții vin să ia pe copii, putem vedea că sunt 7 părinți și 8 copii. Dar greșeala este că atunci când toată lumea se uită la casetă, sunt doar 3 părinți și 6 copii. Și în final, dacă ne uităm sub televizor, putem vedea o casetă video în aparat, dar doar câteva cadre mai târziu, caseta video dispare. În episodul Ambuteiaj, când familia de porcușori rămâne blocată în trafic, mămica Purcelușa dă cu spatele și ia o scurtătură. Dar greșeala este că, cu doar un moment înainte, nu exista niciun drum pentru o scurtătură. Dar din nou, când familia rămâne blocată în același ambuteiaj, scurtătura dispare. Mai târziu în episod, bunica și bunicul Purcel apar cu un coș de picnic. În timp ce Pedro aleargă spre locul de picnic, urechea lui se desprinde de cap. Mergând mai departe, în episodul în care tati Purcel își pierde ochelarii, am observat o mulțime de greșeli. Când Peppa și George intră în camera părinților lor, se poate vedea o vază lângă fereastră, dar mai târziu aceasta este lângă dulap. La baie am observat o eroare ciudată. Uită-te la poziția lui Peppa aici. Peppa este în spatele lui George. Dar când George verifică cada și scena se îndepărtează, putem vedea că Peppa verifică acum colacul de la toaletă. Dar cum este posibil acest lucru? Ea era în spatele lui George și nu am văzut-o mergând în partea aceea. Acum să trecem la episodul Povești de noapte bună. Aici, tati porc citește povești pentru Peppa și George. Iar dacă ne uităm pe fereastră, putem vedea luna. Și dacă ne uităm la ceas, ora este 19:00. Dar greșeala este că, doar câteva cadre mai târziu, când tati porc termină povestea, luna dispare. Este posibil ca luna să se fi mișcat, dar ceasul arată tot 19:00, deci nu a trecut nici măcar un minut. Și exact când tati porc iese din cameră, George se trezește și luna reapare. Și de asemenea, când tati Purcel pleacă, uită-te unde este așezat acest scaun. Pentru că doar câteva cadre mai târziu, când George se trezește, scaunul s-a mutat acum mai aproape de perete. Și, în final, când Peppa îi spune o poveste lui George, uită-te la această mașinuță de jucărie. Este orientată spre dreapta. Dar doar câteva scene mai târziu, mașinuța se întoarce magic și acum este orientată spre stânga. În episodul Cea mai bună prietenă, când Suzy ajunge prima dată, ușa de la intrare este larg deschisă. Dar doar o clipă mai târziu, când Peppa și Suzy își fac una alteia prrrr, ușa s-a închis magic de la sine. Apoi, când cele două caută prin coșul cu jucării, peretele de lângă fereastră pare complet gol. Nici o poză pe el. Dar în următorul cadru, două picturi cu dinozauri apar brusc de nicăieri. Și ca să fie totul complet, când Peppa îi pune un plasture lui George, dacă ne uităm la capătul brațului ei, acesta nici măcar nu este atașat de corpul ei. În episodul Excursia cu autobuzul școlar, chiar de la început am observat o greșeală amuzantă. Chiar la început, toți părinții își lasă copiii pentru marea excursie, dar ceva nu e în regulă. Dacă te uiți cu atenție, o vei vedea pe mami pisică stând acolo, fără ca Candy Cat să fie nicăieri în preajmă. Oare a uitat să o aducă? Sau animatorii pur și simplu au uitat-o complet pe Candy? Iar în această scenă, uită-te la cutia de prânz a lui Suzy și ține minte cum este așezat mărul pe jumătate mâncat, pentru că, după câteva cadre, mărul se răstoarnă magic. Și asta nu e tot. Chiar când Suzy închide cutia de prânz, mărul dispare. Și în final, după ce Peppa începe să hrănească rațele, putem vedea că mai are doar o bucățică mică de pâine. Dar chiar în cadrul următor, scena se îndepărtează. Și acum uită-te la pâinea lui Peppa. A revenit la dimensiunea inițială. Este asta un fel de eroare cu pâine infinită? Hai să vedem câteva greșeli pe care le-am observat în episodul Evie. Ca în această scenă, când bunicul Purcel sună la sonerie, putem vedea că nasul lui intră prin ușă chiar înainte ca tati Purcel să deschidă ușa. În episodul Cursa distractivă am observat o mulțime de greșeli. Uită-te la tati Purcel aici. Stă chiar în fața ferestrei, dar acum stă chiar lângă fereastră. Și nu este vorba doar de tati Purcel, a cărui poziție se tot schimbă. Uită-te la găleată, este între ferestre. Dar cu câteva momente în urmă, era chiar în fața ferestrei. Și de asemenea, uită-te la poziția lui bunicul câine. În spatele lui este o tablă, iar în dreapta lui este o ușă. Dar când scena se apropie de el, poziția lui este complet diferită. Acum are o fereastră în dreapta lui. În episodul Ziua Vikingilor, când bunicul porc se uită la taraba domnișoarei iepure prin binoclu, putem observa că sunt 3 felii de tort pe teșghea.
Dar câteva secunde mai târziu, scena se apropie de tarabă și acum mai sunt doar 2 felii. Nimeni de aici nu mănâncă tortul. Deci unde a dispărut? Și asta nu e tot. Am observat o altă greșeală prin binoclul lui bunicul Purcel. Dacă ne apropiem de bunica lup, putem vedea că ceașca ei este albastră. Dar când scena se apropie de ea, putem vedea că acum culoarea ceștii ei este roșie. Revenind la episodul Cursa distractivă, când doamna Gazelă îi explică lui tati Purcel despre cursă, putem observa că sala de clasă pare neobișnuit de mare față de cum era înainte. De asemenea, fii atent la tabla albă din partea stângă din spatele lui tati Purcel. A dispărut, dar câteva momente mai târziu tabla albă reapare. Dar de data aceasta este pe partea dreaptă a camerei. În episodul Săritura cu parașuta, acoperișul școlii are din nou scurgeri și sala de clasă are din nou scurgeri. Observați ceva ciudat în această scenă? Nu ar trebui să fie un tavan aici? Strângem bani ca să reparăm sala de clasă. Aici putem vedea cum ploaia cade peste toată sala de clasă, dar gaura nici măcar nu e atât de mare. Deci, de unde vine toată această ploaie? Mai târziu, când Pepa și George îi povestesc lui mami Purcel despre parașutism, putem observa un frigider în fundal. Iar pe ușa frigiderului sunt diferite tipuri de abțibilduri. Acum uitați-vă cu atenție la aceste 2 abțibilduri, A și B. Dar greșeala este că atunci când scena se apropie de mami Purcel, abțibildul B pur și simplu dispare. În episodul Micuța barcă, familia de purceluși merge la un picnic. Când merg cu mașina spre locul de picnic, scena se apropie de Pepa și George. Acum, uitați-vă cu atenție. Amândurora le lipsește ceva. Știi ce este? De fapt, atât Pepa cât și George nu au brațe în acest cadru. Și de asemenea, scaunul din fața lui Pepa este gol, deși cu câteva momente înainte l-am văzut pe tati Purcel stând pe acel scaun. Când familia de purceluși ajunge la locul de picnic, toți sar din mașină. Dar când tati Purcel era pe cale să sară din mașină, am observat o greșeală neobișnuită. Privește cu atenție. Tati Purcel poartă centura de siguranță, dar când este pe cale să sară, centura dispare. În episodul Ținutul sălbatic, am observat o greșeală foarte ciudată. Aici, familia de purceluși explorează outback-ul australian împreună cu familia de canguri. Într-una dintre scene, mami Purcel adună bețe pentru foc, când tati cangur scoate grătarul. Acum, fii atent la aceste bețe. Când mami Purcel pune jos bețele și le împinge înapoi, bețele sunt încă acolo. Dar când Pepa intră în cadru, bețele dispar magic. Bățul pur și simplu a dispărut chiar sub ochii noștri. Și de asemenea, vedem un ornitoring în mijlocul deșertului, când în realitate ei trăiesc în apă. Deci, aceasta este o eroare logică. Și asta nu e tot. Când tati cangur frige porumbul pe grătar, putem vedea că sunt 5 bucăți pe grătar. Dar când servește porumbul pe farfurie, acum sunt 6. În episodul Ziua de naștere a bunicului Purceluș, familia Purceluș merge la un restaurant elegant pentru a sărbători ziua de naștere a bunicului Purceluș. Când ajung la masă, putem vedea că sunt 4 șervețele acolo. Dar greșeala este că atunci când tati Purceluș pune șervețelul la gâtul lui Pepa și George, celelalte 2 șervețele pur și simplu dispar. Nimeni altcineva în afară de Pepa și George nu poartă șervețelul. Deci, unde au dispărut? În episodul Prietenul imaginar, Suzy Oaie a venit să se joace cu Pepa și a inventat un prieten imaginar numit Leo-leul. După ce s-au jucat o vreme în grădină, mami Purceluș le cheamă să mănânce niște chec cu fructe. Acum uitați-vă cu atenție. Aici putem vedea că mami Purceluș a tăiat 2 felii de chec, una pentru Pepa și alta pentru Suzy. Și dacă ne uităm la chec, se pare că cineva a luat 2 felii din el. Până acum, totul e bine. Dar greșeala este că la scurt timp, mămica Purceluș taie încă o felie de chec și o dă prietenei imaginare a lui Suzy. Deci acum sunt 3 felii de chec în total, nu-i așa? Dar greșeala este că dacă ne uităm la chec aici, mărimea lui este similară cu cea de dinainte, când fusese rătăiate doar 2 felii din el. Aici putem vedea că checul, înainte și după, are aceeași mărime chiar dacă a mai fost tăiată o felie în plus. Serios, bucătăria magică a lui Mami Pig nu încetează niciodată să ne uimească. Într-unul dintre episoadele în care Pepa și prietenii ei își fac propriile instrumente muzicale, am observat o greșeală amuzantă. Chiar la începutul episodului îi vedem pe copii cântând la diferite instrumente muzicale, în timp ce Madame Gazelle îi privește. Și dacă ne uităm chiar în spatele lui Madame Gazelle, putem observa un pahar plin cu creioane colorate. Dar greșeala este că, la câteva momente după aceea, când Madame Gazelle scoate o cutie, paharul din spatele ei dispare. Dar câteva secunde mai târziu, paharul plin cu creioane colorate a reapărut.
Acestea au fost câteva greșeli de animație din Peppa Pig pe care le-am observat. Mulțumim că ați urmărit și ne vedem în următorul videoclip.